Ну, это я говорю, почти дрова. Ну, она и не поедет. Ну, естественно. Одна тогда дома. Salutare, dragilor, ne aflăm în Balcic și am intrat să vizităm grădinile botanice, grădina botanică de fapt. Ia uitați ce fluturi frumoși din aceste flori. Aici este așa ca o frunte mică cu trandafiri. Suntem la intrare, dragilor. Aici costă 15 leva într-o parte și pentru castel încă 15 leva. Nu poți să intri doar cu 5. Deci practic trebuie să dați 30 de leva. Întâlnit Cărteliana, oamenii care lucrează la aceste flori. Кто-то руководит коллективом. La aceste flori albastre, nu știu ce sunt, uitați ce fluturi vin. Ia uitați, aici avem așa un lăculeț, o chestie. Asta e iarba. Aici avem un feriar. Alea asta cu cactus, să o vedeți. Da, vedeți care este, cum mai stat, alte părți. Mă dau numai, nimic asta. De pământ arid. E foarte cald, dragilor. Nu? Gândesc, Alea cu cactus. pune pe unde crezi tu, pe acolo. Și că suntem în Spania. Acolo sunt așa cactuși. Да, сега. Само да отида до края. Да, Той айде. бърза ли? Бързаме ли? Не, просто му казах на гълъб да мине по мен. Am intrat în seră, dragilor.
cactuși. Aici e un pic mai răcoare. Ai frumos mici, cactuși mici. O să luăm și pe alei, pe aici. După ce o să ieșim la vederea spre mare, mai întâi dăm un tur așa ca lumea printre acești cactuși, dragii mei. Uite ce frumos! Asta e ca un pom mare, uitați. Destul de interesant și frumos aici, totuși în grădină, dar am zis 30 de lei aproape vă cere. Nu primește de pensionar. Uite, interesanți cactuși frumoși. Hai să ne sunim sus, așa să vedem cum se vede de sus, ia uitați. Deci aici este o seră cu cactuși. Doar cu plante din astea exotice. Și de aici o să mergem să vedem vederea spre mare. Și am revenit pe unde am trecut. Mai ne uităm o dată și că se vede frumos. Și mergem să vedem vederea spre mare. Ia uitați aici. De aici se vede marea. Și jos e plaja. Jos e plaja, dragilor, uitați. Foarte frumos. Dar totuși cam zona asta așa, cam nu știu cum să zic. Și cactuși ăștia aici.
Aici se vede iar plaja frumos, dragilor. Bună ziua! Bună ziua! Aici e crama și aveți inclus din biletul de gustări de vinuri gratis. Avem vin de migdale, vin de trandafir, vin de rolie și strică de pepene roșu, puțin. Haideți să Vin de gustăm. pepene roșu. Haideți să gustăm un pic atunci. Deci dacă am timp de fapt să gust, aici e cascada de fapt, dragilor, se vede de la plajă de jos. Să merg așa. Yes. I'm back. Vă așteptăm cu Ia, drag. da, da. Mulțumesc. Poți să filmați și înăuntru, avem vinuri din 1878. Aveți un grijă cu Haideți să stările, filmăm da. puțin. Poftiți. Ușa e foarte frumoasă, vedeți sâmbul Bahai aici. Ușa Aici? da, e foarte frumoasă, vedeți. Aha. Foarte interesantă. Aici sunt cel mai vechi vinuri care ținem din 1878. Din original asta a fost dormitorul a prințesei Eleana, acum e transformat la biblioteca noastră. Și aici poți să vedeți bucătăria unde se servește ei migijul. Aveți un grijă pe scările astea. Aici, dragilor, m-au primit să filmez aici la degustări de vinuri. Cred că ați și auzit Fiecare recomandările. are inclus din biletul de gustări de vinuri gratis o vinuri care nu se găsește pe piață sau altă parte și sunteți bine ați venit. Puteți să-mi dați în grabă că Da? să avem timp. Doriți să vă servesc? Un pic, da. Da, poți să mă aștept Aici? acolo, dar mă Durează mult? Nu. Eu știți că sunt cu Mai sec, mai dulce? De care sec, să zicem. Vă dau să încerc ceva foarte special. Vinul se numește Mic Hameleon și e făcut din podgorii la Balcic, soi de struguri Sirah, de cujăm manual, fără cojă și și în vin alb sec. Asta e destul de rar. Servește-se pentru pește, scoici, fructe de mare. Hai să vedem, dragilor. Ok. Da. Și un roșu doriți să încercați? Sau? Arătați un roșu. Asta e cabernetul nostru care e 3 Aha, ani vechime. cabernet. Da, a câștigat și medaul de aur din concurs mondial de balcanic din anul trecut. E plin, dens, vedeți core, servește-se pentru carne, pături de branzeturi și vedeți e foarte uleos pentru cauza e vechi. Ia. Este un diferit, da. Da. Seamănă puțin cu ceva care avem noi în România. România are foarte bun Da, da, pururi da, și da, da. unul din cel mai bun. Chiar unul acasă am, în frigider. Da. Chiar am văzut zilele astea. Am unul de la Revelion, Da, care nu beau foarte mult, decât foarte puțin așa după ce mănânc. Seamănă, da. La gust. Da, Mulțumesc pentru da, atenție. cu drag. Și plimbarea plăcută. Mulțumesc și eu. Și vă așteptăm și în România. Din ce parte? Sunt din București. Din București? Wow! Da. Din Puteți să veniți în București, e frumos la Palatul Parlamentului, dar este foarte frumos într-un loc se numește Terme. Terme București. Să căutați, puteți să căutați chiar pe canal la mine, Mama Natură, se numește canalul. Bine. Și o să vedeți multe chestii frumoase. Mulțumesc. Cu drag. Numai bine, la revedere, plimbare plăcută. Mulțumesc și și vă eu. așteptăm cu mult drag să reveniți cu mine. Cu drag. Dragilor, nu avem chiar așa la program să degust, dar oamenii m-au primit așa cu drag. Hai să cobor. Și hai să vedem foarte frumos de aici. Haideți să mergem mai departe, să vedem ce găsim. Deci este un loc așa unde puteți să stați, vedeți? Să
Să vedeți. E foarte frumos aici. Locuri, chestii, magneți. Bună ziua! Bună ziua! Înăuntru avem degustare de dulciuri gratis. Caramele, jeleuri, arahat, cum tradițional vom Era bine să fie înainte de vin. Cava, dulceață cu tutare de trandafiri, ciocolată. Haide să intru și aici puțin. E cu 10 lei, primești Am crezut doar de degustare. Da, filmez, da. Aici este degustare. Da. Aici, după cum vedeți, ați văzut și ați auzit degustare de dulciuri, dragilor. Aici și în partea cealaltă? Da. De prima cameră Și acolo este? Da? cosmetici natural bun, cu ulei de trandafir. Și dulciurile unde sunt? Aici? Aici. În partea cealaltă, în partea de spate. Ne plimbăm prin această grădină frumoasă, dragilor, ia uitați. Să știți, dragilor, că adevărul că dacă nu vizitați aceste grădini, e chiar frumos. Adică merită să le vizitați. Dar v-am spus, e în jur de 80 de lei în echivalentul banilor românești. Cere 30 de lei, va 15 și 15 și nu se poate altfel decât așa, adică nu puteți să luați doar o parte. Așa. Uitați ce frumos aici. Fluturaș. Ia uitați ce frumos aici, intrarea asta. Eu nu mai m-am găsit cu grupul, dar mă găsesc eu. Că eu am venit, dragilor, cu un grup de prin agenție am venit, să știți. Aici. Ia uitați. Frumos, nu? Aici nu știu exact unde duce alea. Deci eu cred că tot încoace. Uitați. O fel de fântână, nu știu ce e frumoasă aici. Am dat drumul la cameră și n-am mai oprit-o. Poate doar un pic în anumite locuri unde nu puteam. Ia uite ce frumos. E drăguț. Aici curge așa ca o apă, o cascadă, ia uitați. Vedeți ce frumos? Acolo duce o scară în sus. Bineînțeles că sunt copaci ăștia foarte mari și impunători, ia uitați. O alie care duce în sus, dar nu știu unde. Dar după cum vedeți, cred că în partea asta este foarte importantă. Am degustat și vinul, unul alb și unul cabernet negru, după cum ați văzut. Ia uitați, e frumos aici. Un pic în jos.
Dar cred că o să urc și sus, că văd că poteca duce și sus. Aici e cascada, cred că de care vă ziceam. Și aici văd că e o fântânică frumoasă, ia uitați, cu un chip. Aici nu știu ce este, am impresia că e de fapt un restaurant ceva. Văd mese. Hai să vedem. Și duce o potecuță. Ia uitați alta care coboară în jos. Pe aici. Merge un pic mai în față. Ia uitați că duce drumulețul ăsta așa, nu știu unde. Ia uitați ce frumos e și aici. Wow! Văd că aici n-ai venit nimeni. Ia uitați ce frumos. Am printre aceste flori frumoase așa. Se vede marea. Astea sunt frumoase, colorate. Foarte frumos. Partea asta de grădină. Văd că aici nimeni nu a intrat. Facem așa un tur. Pe aici. Ia uitați ce frumos. Păsările cântă foarte frumos, după cum auziți. Și tot așa o fântânică, gen. Frumos amenajat. E nici până fântânică aici. Nu curge, este așa doar ca o... De fapt, nu știu ce este asta. Că nu curge apă. E cald, dragii, n-am avut timp să mă schimb. Să dau ăsta jos după mine, uitați ce frumos să vedem acolo pe mine. Astea sunt frumoase, astea sunt, nu știu cum să numesc, dar avem și noi. Dacă nu mă înșel, am avut și noi în grădină. Din astea. Uitați ce oală de asta mare, sau cum se numește. O musculiță se așezase pe cameră.
Și eu iau pur și simplu la întâmplare pe aceste alei. Cu pomi și flori. Frumoase. Ia uitați. O albină să mă înțepe. Ia uitați, pe unde am venit pe alea asta fain așa. E un tunel. Ia uitați și fain. Merge așa ca pe munte, ca în drumeție. Vedeți? Vă reamintesc că ne aflăm în grădinile din Balcic. Fiți atenți că acolo e și un râu. Ce fain! Văzut cum ajung la râul ăla. Un râu cu apă. Aici scrie o potecă de o drumeție, ia uitați. Nu cred că cineva a mai intrat pe aici pe asta. Poteca asta. Nici pe alții care au mai filmat nu prea am văzut. Cumva o să o duce în jos la râu. Ia uitați. Mă duc pe aici. Așa, ca într-un parc. Vedem dacă poteca se duce în jos. La râu. Cred că pe aici merge. Un râu cu apă. Mă duc după sunet. Ia uitați. Și coborâm pe scara asta de... Ia uitați. Dar nu știu cum a... Dacă e ipoteca care... Ia uitați ce râu frumos. Oare o fi natural? Sau o fi așa? Foarte mișto. Nu știu că au și râu. Super frumos. Ia uitați ce fain. Aici am coborât. Să știți că în fotografii sau ceva filmări care le-am văzut pe YouTube, nu am văzut acest râu. Acolo poți să te duci pe aceste chestii, să stai lângă râu. Uite-ți podulețul așa. Eu cred că o să cobor ușor pe aici. Puțin. Ia uitați aici ce frumos. Și aici urcă scara în sus. Da? O să luăm puțin pe lângă râu, nu? Să văd că e și o băncuță. Aici. Ia uitați.
Aici e o băncuță unde să stați. Hai să luăm un pic așa pe lângă râu, că sunt băncuțe, ia uitați. Hai, ce mișto! Dragii mei, după cum vedeți, nimeni n-a intrat pe aici la râu. Numai eu! Vedeți, îmi iese natura în cale. Mă ghidez după ea. Piatră, băncuțe, râu. Și e umbră și frumos, așa potecuța. Ia uitați-vă cât de frumos e. Sunetul e mirific, sunetul râului. Foarte frumos aude. Ia să vedem până unde duce poteca asta la râu. Nu știu până unde. Uite așa frumos. Și că suntem în Dumbrava minunată. Aici nu se mai poate. Până aici poți să mergi pe partea asta. E de ajuns, e frumos. Eu nu știu râul ăsta dacă o fi adevărat sau o fi, cum să zic, artificial, adică nu știu dacă natural. Cred că artificial. E foarte frumos. Haideți să o luăm înapoi, că aici se înfundă. Dragilor, de când am intrat, nici l-am închis camera. V-am zis, aici puteți să stați, uitați pe asta, așa frumos la râu. Podul se vede frumos, așa, scăricica. Potecuța pe acolo pe unde am luat-o eu. Eu zic să o iau acum în sus. Pe aceste scăricele, să vedem unde mă duce. Ia uitați. Hai să urcăm sus. Dragii mei, cu această agenție am plecat dimineața la 6
din București, de la Unirii, Piața Constituției. Și am ajuns cu vreo 2 pauze în Balcic aici la 11 și ceva. Cam mult am făcut. Ce frumoasă potecă. Aici sunt albine, sunt cere de la plante, de la... Și înapoi, dragii mei, este vorba să plecăm la 4:30 după amiaza, urmând ca pe la ora 9 seara să fim în București. 9 și ceva. E bine că cu cine am fost, ghidul ăsta, ne-a băgat și ne-a lăsat să plecăm fiecare, să ne plimbăm fiecare cum vrem pe aici, nu? N-am stat unii după alții. Dragilor, de la acel râu am urcat sus și am revenit iar cam pe unde venisem. Și acum se iau înapoi iar. Râul acela m-a scos înapoi, cum ar veni. Pe unde intram. Unde am mai fost, adică. Ce copaci. Mergem iar cu vederea spre mare. Și eu nu știu dacă am ajuns la acel castel. Care e castelul, de fapt? Nu știu. Ia uitați, aici se vede frumos și muntele așa în față. Ia să vedem dacă putem să-l filmăm de aici. Și am revenit de aici, dragilor, de unde am gustat vinul. Grădina aceasta pe unde am fost, prin ea. Și aici avem o vedere din nou spre plajă. Și o să coborâm în jos acum. Spre plajă, gen. Pe aceste scări. Ia uitați. Ia uitați ce frumos. Haideți să coborâm.
Uitați ce frumoase sunt florile astea. Și vedem vederea de aici, de sus. Și în timp ce coborâm, vedem totul în jos. Am văzut că și cascada era undeva, un fel de cascadă care se vede, să fie undeva. Uite ce copac frumos. Aceasta e cascada, se vede în față, ia uitați. Dar uitați ce frumos se vede aici. Aici se vede foarte fain. Lăculețul ăsta cu nufere ăștia frumoși. Și în sus aici se vede frumos. Marea în partea cealaltă și plaja jos. Ia uite. Cascada aici, uitați cum vine. Fluturașii trag la flori colorate. Haideți să vedem cascada așa de sus. Ia uite. Ce frumos curge apa. Se simte așa o răcoreală de la ea. Pentru că e foarte cald acum. Vedem și aici. Ia uitați. Hai să coborâm pe aici. În continuare.
Avem și aici o cascadă mică, frumoasă, ia uitați. O să le mai întind partea asta. Și să ne întoarcem la aici, frumos e, ce umbră. Și ce frumos e copacul ăsta. Ia uitați. Flori frumoase. Și aici curge apa, ia uitați. Foarte frumos. Scaune de piatră. Și că mergem așa și că o să dăm un tur înapoi, dragilor. Se simte un miros așa de... nu știu cum să zic. Oh, ce frumos e aici, ce umbră, vai. Hai să vedem că aici e o apă care curge, ia uitați. E foarte frumos. Practic, dragilor, aici când intri în grădină, ai și grădina asta frumoasă și tot așa, aici e o apă care curge frumos. Și ai și plaja jos. Și când ești de aici, practic ai tot. Mai aveți decât după aceea, ia uite așa frumos. Foarte frumos. Deci e de fapt o altă clădere, un fel de cascadă, nu știu cum să zic. Deci în față, încolo. De fapt aici e totul, în aceste grădini. Grădină botanică, grădinile Baci. Mă rog. Să vedem mai sus. Ia uite așa frumos. Mamă, ce mișto. De fapt asta era o altă cascadă, nu știu cum să zic. Ia uite așa, ce fain. Foarte frumos. Mișto, mișto. Nu știu pe camere, dar aici dacă sunteți e super frumos. Fain. Foarte frumoasă cascada asta. Haideți să o luăm ușor așa înapoi și cred că de acolo o să se vadă de sus, adică toată cascada așa întreg. Hai că vedem acum. Aici e un fel de căsuță așa, că bănuță, ia uite. În partea aia în sus, cum se vede.
Nu, nu, mai avem. E frumos aici. Da, și de soare. Da, da. Hai să vedem că de aici precis se vede cascada în toată... Asta e, de aici, ia uitați, de aici. Hai să vedem frumos, ia uitați. Aici e un restaurant, de fapt. Ia uitați. Aici era o moară, dar văd că... A, de aici se ajunge și pe plajă, ia uitați. Aici e restaurant. E o moară frumoasă. Foarte, foarte frumos, dragilor. Ia uitați ce flori. Dar asta nu știu dacă sunt naturale, cred că sunt. Sau și naturale. Sunt naturale? A, nu, nu sunt naturale. Sunt de hârtie. Și uitați, aici de fapt se duce pe plajă. Coborârea pe plajă. O pisică ca la greci. Până la plajă mai avem de văzut pe aici. Pe această potecă așa frumos mergem. Uitați ce frumos. Ce avem plaja. Foarte frumoasă poteca asta. În vie așa până. Ia uitați. Destul de mare locul. Noi să dăm tot turul, dragilor. Ia uitați. Frumos. Restaurant, plajă. Și ăsta este de fapt castelul. Uite, dacă nu l-am pe aici, ajungeam la el. Mergem un pic pe jos, așa, și după aceea urcăm la castel. Ăsta este castelul. Să mergem așa, pe aici, până în capăt și după aceea mergem sus în castel, dragilor. Aici cred că o să-mi ceară din nou biletul.
Uitați castelul de jos și o să urcăm și sus, bineînțeles. Ia uitați. Da, uite, venim așa de colectorul ăsta, nu cred că e ăsta tot ce am eu. Ia uite frumos e și aici apoteca asta, dragilor. Ia uitați. Mamă, ce mișto. Deci că ești nu știu în ce. Foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Zici că e o pictură, nu zici că e adevărat. Potecuța asta. Frumoasă rău. Dragilor, după cum vedeți, am făcut un tur și m-am de făcut că nu l-am terminat foarte complet. Aici se termină asta. Avem plaja în față. Uitați cum se vede și din sensul ăsta la altul, nu? Foarte frumos aici. Ne place? Peretele ăsta așa e foarte interesant cum se vede, parcă zici că e ceva, zici că e natural, nu știu, și făcut ei, nu știu. Cumva, că se vede frumos. Puteca asta, zici că ești în icoane, parcă zici că ești în icoanele acelea pictate. Super frumos. Haideți să vedem, să urcăm în castel. Hai să urcăm în castel sus. Haideți că ușor. Uite așa aici. Să mergem doar un pic așa. După cum vedeți, e mare, mare locul, e mult de văzut. Uite ce frumos se vede. Aici, iar, uitați în sus. Pomii. Asta este castelul de fapt, dragilor.
Mă urcă și pe aici, pe niște chestii, ia uitați. Toate sunt frumoase. Toate părțile astea incredibile. Asta nu știu dacă se mai duce în sus, dragilor, scara, dar văd că se duce. Poți să ieși și mai sus, așa, să iei pe toate astea, să ajungi până în sus. De fapt, de unde am venit. Pe scăricele, să vizionezi mult. Ia uitați. Mergi în vârful castelului, ia uitați. Trebuie să o iei pe aici și e foarte mult de mers. De fapt am ieșit eu pe aici, cred că. Poate e casa, nici nu mai știu pe unde. De fapt nu pe aici, trebuie să mai cobor o dreaptă ca să ajung la castel. Poate un palmier frumos exact în mijloc. Și în față se vede marea. Și ne urcăm aici, în castel, dragii. Aici, ia să vedem. Ce umbră aici și bine că e soare. Și haide să luăm ușor așa. În castel. Vederea de sus, de la balconul castelului, ia uitați. Uitați cum se vede de sus, de la balconul castelului, dragilor. Plaja, munte în față. Dragii mei, caut toaleta și nu o găsesc. Unde mai bai toaleta? Și am înțeles că dacă ești pe plajă, ca să intri înapoi, nu prea mai dă voie, nu știu cum. Dar dacă și pe plajă, ar trebui cumva să iau așa, să o ocolesc, trebuie să fie, cred că și o ieșire spre centru de la plajă, mă gândesc. Probabil că trebuie să o ocolesc pe partea aia, pe în față, pe acolo. Cumva, nu știu, trebuie să fie o ieșire după plajă în afară. Odată ce părăsesc din ținta
grădinii. Am înțeles că mai pot să intru înapoi, dacă intru pe plajă. Da, trebuie să ies cumva pe aia. Eu cred că m-aș mai duce până la cascadă, eventual să stau acolo până mai târziu și după aia să merg pe plajă. În ultimul timp, ca să... Că e frumos acolo la cascadă, e răcoare, dragilor. Și a zis să merg și în partea cealaltă, că în partea salată nu prea am. În partea aia n-am filmat. Am ajuns din nou la moară și o să mergem în sensul celălalt să filmăm. E foarte mișto cascada. Uitați ce frumos florile. Din nou la această întâlnică. Și vedem cascada și în această poziție de aici, uitați. De fapt asta, căderea asta de apă așa. Dar în toată incinta asta mare să fie doar o toaletă, mi se pare că mai iurea. E un loc foarte mare și mă gândesc că ar trebui să fie mai multe toalete, dragilor. Uitați, aici am tot văzut poza asta, imaginea asta de la ei, cu chestia asta, am mai văzut-o în multe poze. Clădirea asta ce este, dragilor, în față. Uitați ce frumos. Plin de flori aici, uitați. Și clădirea asta e faină. Aici, uitați. Castel.
și mergem mai departe. Nu știu pe unde să mai pe jos sau pe sus. Ia uitați, ca în deșert. Aici văd că totuși e finalul locului. Dăm așa un cadru general pe această alee. Ia uitați. Adevărul că dacă nu veniți la aceste grădini, degeaba veniți la Balcic. Nu știu altceva ce, dar deci e chiar mișto, adică de vizitat, să știți. V-am zis, e cam 80 de lei în banii noștri, 30 de lei, 15 și 15, ei spun acolo de pensionari, dar am întrebat niște pensionari și i-au zis că nu, că 15 lei, 30 de lei. 15 pentru castel și 15 pentru grădină, cică. Ia uitați. O, ce mișto e poarta asta pe unde se iese. Și alia asta e frumoasă, floricele astea. Totul e frumos. Ia uitați. Cum se vede din sensul ăsta pe unde am fost, mai sus acolo. La acest... Nu știu cum se numesc ăsta. Castelul. Terasa castelului, sau nu știu cum se zice, chiar uite așa frumos să vede. Ah, bate soare. De aici se vede un cadru mai bun, văd că cu această parte a castelului. Dragii mei, aici sunt toaletele. În stânga bărbați și în dreapta femei. Dar se intră cu biletul pe care îl plătiți, îl scanați ca să poată să se deschidă ușa să intrați la toaletă. Ați înțeles? Dacă vreți să veniți. Și precis o să aveți nevoie de toaletă și nu știu dacă există mai multe toalete sau doar aceasta este singura. Și e cam ciudat să fie doar singura, pentru că este o incintă foarte mare aici la aceste grădini, la această grădină botanică. Dar pe unde iau? Să iau pe aici, nu știu.
Să văd cum ies după sunet așa. Dar văd că nu e poteca.